în 27/10/2022. Îmi cuvântul domnul primar pentru a prezenta proiectul ordinii de zi. Da, sunt conform cu Consiliul Local al orașului Cărvana Județean, ceamă ședință ordinară pentru data de astăzi, ora 14, care va avea ca proiect al ordinii de zi proiectul de hotărâre cuprins în anexă care face parte din implementarea dispoziției. Lucrările ședinței se vor desfășura cu prezență fizică în sala de ședințe de la sediul primăriei orașului. Pentru persoane care nu pot participa în prezență fizică la sediul se va asigura la cerere participarea acestora prin intermediul de platforme verde de videoconferință. Materialele de documentație pentru că proiectul ordinii de zi se vor comunica în copie fiecare membru al Consiliului prin acest procedural sau prin intermediul postului de cărți. Articolul 2, Secretarul orașului Cărvana a dus la îndeplinire prevederile prezente din dispoziții. Iar așa anexă la dispoziția numărul 230 din 2010 avem următoarele puncte de ordine de zi. 1. Supunerea spre aprobarea procesului verbal al ședinței dată de 27/9/2022. Prezentul domnul secretar general. 2. Proiectul de verificare bugetului local. Inițiator primarul orașului Cărvana. 3. Proiectul de privind aprobarea execuției bugetului local al orașului Cărvana în trimestrul 3 al anului 2022. Inițiator primarul orașului Cărvana. 4. Proiectul de privind aprobarea bugetului general actualizat pentru obiectivul de investiții de reducție program normal 4 săli de grupă în orașul Cărvana de Suceava. Inițiator primarul orașului Cărvana. 5. Reluarea de spațiu proiectului de privind concesionarea prin activități de spațiilor destinații și cabinete medicale individuale situate în călătoria de servicii publice în orașul Cărvana de Suceava. 6. Proiectul de privind legea cuprindente de ședință. Inițiator primarul orașului Cărvana. 7. Vers. Și asta este ordinea de zi. Are cineva cuvântul legat de proiectul ordinii de zi? Atunci o să punem la vot. Cine este pentru? Abține? Abține. Da. Trecem la eu invităm domnul secretar pentru a ne prezenta procesul verbal din ședința de 27/9/2022. Ședința din 27 septembrie. Au fost 7 proiecte de zi. După cum urmează. A fost o rectificare a bugetului local. A fost prezentat de doamna șef. Proiectul a fost vizat favorabil de Comisia de Socialitate și s-a fost supus la vot, domnul Jucan Gheorghe, care s-a ținut toți consilierii prezenți au votat pentru. Sub adoptarea aprobării de vizitul general pentru obiectivul de investiții fiile branșamente de la rețeaua de alimentare cu apă orașului. Indiviz actualizat. Domnul Jucan Gheorghe, care s-a ținut și consilierii au votat pentru. A fost aprobarea de vizitul general actualizat pentru restul de executat obiectivul de investiții grădință de program normal 4 sări de grupă de la Cărvana de Suceava. După dezbatere, domnul consilier Sabu Gheorghe s-a declarat că s-a ținut toți ceilalți consilieri votat pentru. A fost proiectul de hotărâre privind aprobarea vânzării de licitații publică a unui număr de 109 parcele în suprafață totală de 126.660 de metri pătrați din domeniul privat al orașului Cărvana. Proiectul a fost vizat favorabil de Comisia de Specialitate. După dezbatere, domnul Jucan Gheorghe, care s-a ținut toți consilierii prezenți au votat pentru. A fost proiectul de hotărâre privind regularea unui contract de încheiere a unei suprafeței de 1,5 metri pătrați în sediul primăriei orașului Cărvana în vederea instalării unui ATM. Proiectul a fost vizat favorabil de Comisia de Specialitate. S-a supus la vot. Domnul Jucan Gheorghe, care s-a ținut toți consilierii au votat pentru. Și a fost
supus în dezbatere proiectul de hotărâre privind repunerea în dezbatere a unui proiect de hotărâre privind delegarea prin achiziții publice a unor activități ale serviciului de salubrizare, aprobarea regulamentului, caietului de sarcini și a contractului de delegare. A fost prezentat de primar proiectul. După dezbatere a fost propus un amendament ca cerințele de participare să fie și deținerea minim 3 autospeciale. Amendamentul a fost adoptat cu 9 voturi pentru 6 voturi împotrivă. În acest moment, ședința a fost întreruptă de reprezentantul DSP, care a prezentat o situație din orașul nostru. După reluarea, a fost o pauză de 10 minute, după reluarea dezbaterilor, s-a trecut la amendamente propuse de expert în achiziții. Proiectul a fost vizat favorabil de comisii de specialitate. Nemai fiind înscrie la cuvânt, președintele ședința a supus la vot, domnul Sabu Gheorghe de care s-a ținut, toți ceilalți consilieri prezenți au votat pentru. Și la propunerea de stabilire a reprezentanților Consiliului Local în Consiliul de Administrație a celor 2 unități școlare din localitate, s-a propus să rămână aceiași reprezentanți din anul anterior. Domnul Jucan de care s-a ținut, toți ceilalți au votat pentru. Asta a fost ședința din 27 septembrie. Dacă sunteți de acord. Vreau cineva să ia cuvântul în legătură cu ședința trecută? Așteptați să vină Jucan sau supunem la vot? Supunem la vot proiectul la ședința trecută, da? Nu o să vă Deci, la punctul 2, proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local, din sectorul primarului Tănăscu. Ne invităm domnul Tănăscu. Da, aveți urmat dumneavoastră, declaratul de aprobare, raportul domnului contabil, l-ați citit, dacă nu îl citesc, sau am de aici și poate să Prin adresa administrației pieței administrațiilor publice sociale s-au comunicat sumele casate suplimentar la impozitul de venit la pozii 040201. Deci este vorba despre suma de 87.680 lei, care trebuie să rectificăm bugetul local. De asemenea, am analizat încasările la data de 30 septembrie și tot așa am constatat că avem încasări suplimentare atât la taxe de mijloace de transport persoane publice, cât și la alte venituri. Deci mai avem aproape 14.000 de lei. Aceste sume trebuie să le repartizăm de capitole de cheltuieli bugetare și urmarea discuțiilor care le-am avut și la propunerea domnului primar, am distribuit acești bani la capitolele bugetare, acolo unde s-a considerat că este necesar să faci cheltuieli imediate și trebuie să achităm anumite cheltuieli și facturi. Un alt lucru, dacă tot vorbim de buget, poate spune și domnul primar, s-a primit, dar asta va face obiectul ședinței următoare, s-a mai primit o sumă de 200 de lei, deci de fond de rezervă, în hotărâre de guvern. Dar ieri ne-a apărut suma și atunci, rămâne să vedem pentru ședința la care va avea loc în luna iulie. Dacă vreți să discutăm, cum părerea dumneavoastră, s-a explicat la referat
care drum. Oriunde, în spate din oraș. Da. Am undeva dus într-o direcție, pentru posibil. Eu consider că nu. Orice sumă care vine de la alte pasuri, de la Guvernul României, de la Consiliul Județean, de la fonduri europene sau guvernamentale, vine venit. Vorba de 200.000 din 2 miliarde de euro. Bun, este foarte bine. Să spunem că s-ar putea să mai primim, nu știu, în noiembrie, s-ar putea să mai fie ceva din fondul de rezervă. Dar și vreau să spun, prin gaz, ca în ceva de comune din care faci parte și așa, suntem 12 localități. Sunt niște bani care vor veni la fiecare localitate, în cele 12, probabil așa s-au convenit să fie egal la fiecare localitate și vom avea undeva vreo 39.000 de euro, din care vreo 8.000 vor fi pentru un capitol de dotare a primăriei, deci digitalizare, sistemul la calculatoare, eu știu, imprimante, alte, așa, iar diferența de 30 și ceva de mii de euro pentru orice noastră considerați. Pentru că chiar nu ca să o bine întrebarea asta, domnul Jucat, dacă gândiți să putem să mai facem o asfaltare, putem face cu cei 30. Sunt și ăștia două sute. Dar consider eu că aici vin banii pe afer, pe fondurile europene, deci ăștia 30 ceva, ar trebui să vin de un an. 300 ceva de metri. Dacă putem face un proiect mai mare și mai punem diferență din bugetul local, sau nu știu, chiar vă solicit ca să vă cer părerea și să ne putem ocupa de treabă. Că este pe asta, putem tot o studiu, probabil că, da, o să solicit la unul, că nu pe mine. Nici în timpul evitului constatare. Deci nu mai alinge după remont. Dacă să faci studii, s-ar putea să vă la Exact. Aici e tot ca și la guvernul bani, trebuie să demonstrăm față de guvern că banii lui au fost pe aici. Să facă și mai urma noastră, ca să-i mai încurajează, mai idee. e necesar Sunt atâtea capsule de informație. înainte să ne acordăm un pic cu canalizarea asta, care aveți ceva legat de canalizare. Să împingem un pic lucrurile, să forțăm o pic canalizarea. Să trebuie iară să facă de vreau, dacă avem canalizarea, ar fi cred că e un lucru foarte important. Și la CMI, noi aprobat pe lista sinteză, nu cerut clarificări, am trimis, probabil că nu e mai bun cere. Au stilul lor. Avem un contract încheiat cu ei și uitați, încă nu dați la lucrurile astea pentru calamitățile care și, Asta e bune, sunt foarte bune lucruri asfaltate. Exact banda de noastră canalizarea. Oraș, firme, O să intervin și eu în discursul ăsta, domnule. Eu apreciez discursul domnului Savu, că are interes de a scoate canalizarea. Dar eu gândesc acum că, datorită faptului că el are interese personale, insistă pe canalizare. Că dacă n-ar avea un interes privat, n-ar intra cu discursul ăsta acum în ședință. Ar spune, domnilor, hai să mergem să facem lucrurile, hai să ne facem, având un interes privat, clar că intră în discursul dumneavoastră, ați venit să vă puneți interesele private sau interesele oamenilor, vă întreb. Probabil, eu vă prezint discursul pe care nu gândesc că e doar un discurs privat, nu e un discurs pentru oameni. Bineînțeles că putem pune... Dacă tu asta crezi că doar interesul meu personal aici... Eu n-am niciun interes. Eu am interesul ăsta să iau acum. Haideți să devină... De fapt, doar să ești nervat. Mie îmi place situația și nu mai comenta că nu am nicio treabă cât de înălțime te duci tu. Poți să pui 7 etaje și chiar te apreciez că poți să le pui. Și chiar vreau să le pui, să înțelegi. Nu mă deranjează, nu te urăsc cu nimic. Ai făcut un discurs privat în care putea să... Dreptul să stai cu Mie îmi place.
Dacă atâta lume suferă de chestia asta și propunerea mea ce se pare privată, pare rău. Băi, dar n-am pus, ca să ai canalizare, trebuie la domnul Savu. Ca să ai canalizare, trebuie să pui punctul pe apă în primul și după aia pe canalizare. Că tu îți faci o contenă privată și ai poziție de apă de la scoate, da. Am plătit-o. Da, vă rog frumos, înțelegi? Cuvântul și domnul inginer de acum. Eu aș întreba pe doamna contabilă în primul rând, aveți acolo, ca să depășit găsările la mașinile astea juridice, undeva când ați prins în buget la începutul anului? Dar nu de venit banii ăștia. Sunt înscrise nou mașini în plus? Da, există și această posibilitate. Deci noi la început de an facem prevederile în funcție din încasările anului anterior. Dacă anul următor masa impozabilă este mai mare și sunt încasări mai mari, avem dreptul ca să rectificăm bugetul și să punem exact cât sunt încasate. Dacă ne apropo de mașinile astea mari și așa, trebuie să transferăm alte corți și nu mai sunt pe localitatea noastră. Deci, transferul este în funcție de localitate de domiciliu. Oricare cetățean care își schimbă domiciliul pe altă localitate are și obligația ca în momentul transferului domiciliului să-și transfere și mijlocul de transport. Noi, ca oraș, eu am spus și ședința trecută, tot timpul am fost neglijați la nivelul județului. Am spus ședința trecută în sensul că orașele astea de care sunt făcute deodată cu noi primesc 6-8 miliarde de la județ, iar noi primim tot timpul 2 sau poate nici 1. Asta e adevărul. Deci noi suntem tot timpul, noi ca Arfana era Bereșăuță și Vicu. Acum s-a schimbat. Regulile că să dau bani mai mulți la ăștia. Numai noi suntem tot amăriți. Și trebuie că noi avem o poziție aici din PNL, o poziție din PNL și ar trebui și ei să implice puțin, să aducem bani mai mult, domnule, la Carfana. Dacă se dă la județ, poate să la nivelul țării nu se dă pe localitate. Se dă pe județ și la județ se împarte plăcere, la detalii. Dacă eu sunt mai frumos să-mi dă mai mult, atunci banii ăștia care și-au dat sunt dat 4 miliarde doar când... Și acum să dați în țară de la fiat pe fiecare localitate. Da, asta e părerea mea. Bun, mergem și așa. Te rog frumos să dai voie să spun și ceva, să completez la vreau să îl apreciez pe domnul primar pentru inițiativa. Eu aș veni cu propunerea ca pe viitor să veniți cu un proiect mult mai larg, să prindem 15-20 de străzi pentru asfaltare de nou, că sunt străzile astea mici, de 300 de metri, de 500, și cu timpul mai căpătăm bani, mai de la bugetul local, mai vedem cum putem și noi să scoatem la capăt și să încercăm să asfaltăm cât de cât orașul. E o inițiativă foarte bună pe viitor și aș fi de acord cu problema asta, cât mai urgent să faceți un proiect cu cât mai multe străzi. Că fiecare lume plătește contribuție la primărie și fiecare are pretenții. Adică vrea să scape de noroi. Și e o chestie corectă. Domnule Acum, vreau să vă completez la noastră. Apreciez situația că aveți grijă de sat și de toate străzile. Și că trebuie să, într-adevăr, asfaltare. Dar vreau să vă spun că și dumneavoastră aveți o atribuțiune ca și consilier, să veniți cu un proiect de pe ordine de zi și să-l puteți forța pe ordinatorul de gând, să vă dea drumul la banii pentru lucrarea respectivă. De ce n-ați inițiat niciunul? Un alt aspect vreau să vă spun că pentru prima dată de 20 de ani avem un viceprimar PNL. De ce nu i-a luat inițiativă cu domnul președinte de la Consiliul Județean să primiți, și-o primit un post de vice la Cajvana, în care s-a negociat toate lucrurile. PSD-ul a cedat în fața PNL-ului și atunci noastră trebuie să vă duceți la domnul președinte al Consiliului Județean să vă dea niște bani. Nu putem să stăm numai pe capul ordinatorul de credit. Eventual noi putem să-l forțăm să dea drumul să semnează ordinatorul de credit. Atâta timp când eu vin cu bani, când eu nu mai vin cu niciun bani, n-am cum să-l forțăm. Eu n-am venit nici cu un proiect de hotărâre pe ordine de zi, în fața Consiliului Local. Ce pot să cer eu mai mult? Doamne, nu cereți. Intrați la treabă și aviți noastră.
Că tot sunteți la putere și în opoziție. Vă rog frumos. Mulțumim. Noi avem puterea în mână prin domnul primar. Nu, prin domnul vice, aveți și puterea prin domnul vice. Că face parte din asta. Nu transmit, domnule consilier. Sunteți opoziție și atunci dumneavoastră... Nu, eu nu sunt nici opoziție, eu sunt domnul primar, după cum vedeți. Opoziția e PNL-ul. Voi sunteți și la putere și la opoziție. Să vă dau răspunsul. Dacă a făcut o adresă la Consiliul Județean, sunt la 4 miliarde, sumă suplimentară. Domnul vice, vreau să vă spun, nu faceți o scrisoare. Veniți, într-adevăr, am adus niște bani. Nu veniți cu idei că am făcut hârtii, că am făcut cerere. Doamne, veniți că și-au primit postul de vice. Domnul Vutur și-au primit postul de vice. Să veniți cu bani. Păi așa ne gândeam și noi, domnule, aici ai dreptate, ca să zic. Când am zis, domnule, avem vice la PNL, primar la PSD, Cașvana v-am florit. Când acolo văd că nu mai... Normal că cu oamenii care sunt pe rând, nu mai poate. Domnule Acman, nu jucam. Problema e că, da, într-adevăr, am primit 4 miliarde, dar Botoșan nu a primit-o. Eu nu avem decât să-i mulțumim, domnule președinte, de 1 leu pe care ne-l-o dat, dar să înțeleagă că nu suntem mulțumiți. Eu aș vrea 10 miliarde. Nu îmi dea mie rău. Problema este în felul următor, că investițiile care sunt în localitate sunt pe excedent bugetar. Noi nu știm să cheltuim banii din bugetul de anul ăsta. Adică noi vrem să mai luăm bani de la altă parte să bugetim. Nu, am văzut ce... Dacă vă uitați bine, domnul președinte, vreau să vă spun că și lucrările din bani au pus utilajele acolo la bani, la parcat, ieșiți mai bine dacă le luați bani pe parcare decât că lucrează. E un singur om care lucrează acolo și stau utilajele. Noi facem treabă sau bine, nu știu. Au 7 sau 8 poate mai trecut. Crezi? La oamenii astăzi, probabil că e ședință. Probabil că e ședință și din capul asta. Probabil. Domnul președinte, vreau să spun ceva. Contribuția asta către GAL, de câte ori pe an, sau o dată, o singură dată pe an, sau o dată la 2 ani. Pentru că noi, într-adevăr, e bine să contribuim, poate obținem și anumite fonduri prin acest GAL, dar să mergem, cred că e ușor să mergem să asfaltăm un drum de 30.000 de euro. Nu putem să-i folosim în altă parte, facem un alt proiect pe o sumă mult mai mare. Mă gândesc. Dacă permiteți, vă dau răspunsul. Nu s-a plătit autorizație în 2017. Deci, când nu a fost, acum iară se calculește, iară se plătește autorizația. Așa s-a pomenit, este primăria generală, fac parte toți primarii, sunt și privați care sunt acolo și toate localitățile au primit deci factură ca să plătească autorizația și Dacă mai este cineva... Și mai am un proiectat de aici. Studiul Tobu pentru realizarea de stații de reîncărcare, eu zic că s-a mai efectuat odată înainte pe partea cealaltă când a fost foarte meu. Eu o să mă convin și inclusiv la stații de epurare. Dar unde asta? Păi la capitolul 70-74. Țin minte caz, înainte să avem discuția cu AFM-ul, a fost cineva și a făcut efectuat măsurătoarele și 100% le-am făcut și toate. Acum, chiar dacă îl mutăm prin PNRL, nu consider că ar trebui făcut a doua oară, pentru că studiul tău se poate folosi în mai multe proiecte dacă suprafața care este, nu știu, drum sau orice este, suferă modificări. M-ați înțeles în sensul că să pune asfalt, să ia, să ridică, să schimbă ceva. Și atunci consider într-adevăr că este necesar. Că noi putem banii care am folosit la AFM, prin ridicarea respectivă, ridicarea să folosim inclusiv la AFM, inclusiv la PNRL. Probabil... Da, nu, o completare să mă uit. Deci nu vreți să plătiți domnul când am știe. Deci nu are cum să plătească din două. Adică ce am să zic eu, că dată plătiți pentru AFM și acum să mai plătiți încă o dată pe PNRL. Și o să mă uit și eu în SICAP și o să vă aduc hârtie scris. Iar la stația de epurare, deci până la urmă s-o convenit să pui undeva în sesia parodială. Biserica ne-a dat 30 de ani, care am trecut în domeniul public. Deci ei au fost, când a fost proiectul vechi, stabilit acolo, chiar s-o săturat, dacă faceți aminte. Începutul să iar acum, noi am trimis din nou spre avizare la Apele României Bacău,
ne cere din nou o ridicare pentru actualizare. Deci nu consider în momentul când noi tot dăm la CNI, tot facem completări, ceea ce ne cer. Pentru că vrem ăla că să ne înceapă proiectul ăsta, să ne sincer, domnul primar, ceea ce îmi pare rău, că nu a spus apa și canalul pe PNRR. Toți cei care au pus apa și canalul pe PNRR s-au aprobat finanțarea. Nu știu, nu știu, mi-e pare rău, eu vin ca o... Primarul de la Străiești merge din ăsta biserică. Dacă sunt, să vezi că el a spus că îi pare rău că deși l-au pus pe PNRR și nu pus pe CNI și el zice, fiecare cu... Nu știu, eu și-au... Deci la CNI sunt bani, sunt rigori mai mari, deci trebuie argumentat să fie mai bine făcute, dar banii sunt mai simpli. Și o să fie și pe PNRR. Nu înțeleg ce trebuie să mai sigur, că dau un exemplu. Este o localitate care a primit pentru asfaltare, că avea deja apă și canal, prin PNRR, adică, nu știu, dau un exemplu, 10 km de drum. Ca și exemplu, deja intră în licitație cu ei prin PNRR. De ce spuneți că sunt mai sigur în CNI când deja banii din PNRR au apărut la noi? Și vorbesc de județul nostru, adică... Numai 7 proiecte au semnate la nivel de țară, nu știu, care pot să facă, dacă se este o posibilitate de a face licitația cu clauză suspensivă. Adică faci licitația, dar în momentul în care vei bani. Deci dacă nu ai bugetul, deci licitația... Nu cred că nu se întâmplă lucrul ăsta. Dar eu zic ca și... Dar noi avem posibilitate să punem extindere, că să vedem să putem recepționa apa, să înceapă și canalizarea și mai avem și extindere. Eu zic că fie mai fi. Doamne ajută să fie așa cum spuneți. Regulă? Bun, atunci. Să punem la vot dacă sunteți de acord. Cine este pentru? Abțineri, împotrivă? Abțineri. 1, 2, 3, 4. 3. 4. 4. Împotrivă. Împotrivă. Da. Mergem la punctul 3. Rugăm pe domnul primar să ne prezinte proiectul privind aprobarea execuției bugetului local pentru trimestrul al 3-lea din anul 2022. Da, știți că există bugetare de fiecare trimestru, trebuie să o aducem în dezbaterea Consiliului Local. Prima trecut a fost septembrie, deci am să vin în octombrie. Faptul că a treia trimestru de terminat pentru sfârșitul septembrie, luna octombrie o punem pe ordine de zi. Doamna contabilă este aici, dacă vreți să vă citesc, operatul și aprobare vă citesc. Dacă nu luați timpul acasă, de aveți cunoștință, să vă spună doamna ministra cum știu. Ce vreau să spun. Deci noi primim fiecare trimestru, deci la finalul fiecărui trimestru, primim de la finanțe o situație privind situația încasărilor, privind indicatori care privesc execuția bugetului local, privind trimestrul anterior. Și așa cum știți mereu, avem obligația, în conformitate cu prevederile legale, să supunem aprobării execuția atât a veniturilor, cât și a cheltuielilor efectuate în trimestrul respectiv și implicit până la, deci, pe tot anul, până la data de 30 a trimestrului. Și putem spune așa, uitați o sinteză, să zicem, să vă spunem că am realizat gradul de încasare, gradul de realizare a veniturilor încasate față de total programat este de 84,24%. Gradul de realizare a veniturilor proprii la ora la trimestrul 3 este de 101,98%. Și dacă citiți în anexa asta 5, așa, puteți, eu pot să vi le și spun, dar dacă vă uitați, puteți vedea și dumneavoastră, sunt o grămadă de cifre care mi le-au trimis și finanțele, le-am în baza documentației noastre și deci se cunoaște care este situația la ora actuală a veniturilor și a încasărilor. Totodată pot să vă spun că am depus darea de seamă la trimestrul 3, am primit numărul de înregistrare de la finanțe, asta înseamnă că datele care s-au transmis sunt verificate și
în concordanță cu legislația în vigoare. Da. În ce privește punctul 4, dacă vrea cineva să ia cuvântul? Punctul 3, da. Da, atunci punem la vot. Cine este pentru? Abține? Abține. 4 abține. Împotrivă? Da. Mergem la punctul 4. Referitor la obiectivul rezoluție cu programul anual, 4 țări de grup în orașul Căjvana. Invităm domnul primar să prezinte proiectul de hotărâre privind urmarea de vizului general al Căjvana. Da, ședința a trecut mai mult același deviz general, aceleași obiective, numai că proiectantul a avut o scăpare, 10 euro în plus din ideea SLD București, terenul de sport, care pe proiectul inițial există, este loc de joacă și teren de sport. El a pus terenul de joacă, iar terenul de sport, când am cerut acum actualizare de vid, nu mai e actualizat. Sigur, la măsurători, deci, eu am înțeles că vizita proiectantului la recepție, la terminarea sănării, mi s-a părut că nu se încadra, dar el este un teren minim, adică un minim teren de 8 pe 13. Acolo mai erau niște lemne, nu știu ce, așa, și am primit că nu mai ar încădea terenul de sport. Să fie locul de joacă mai mărișor. Deci, când s-a făcut măsurătorile exact după planul de situație, după proiectul inițial, deci el, într-adevăr, se încadrează. Și ar fi păcat să nu se facă și terenul de sport lângă terenul de joacă. Pentru că, vedeți, copiii nu fac mișcare și au nevoie. Vedeți, au telefoane și alte. Și am adăugat cu ceea ce îl trimis ei, să avem și terenul de sport, să putem executa. Deci asta a fost. De foarte bine că nu e de tot, pentru că nu au energie, vor să facă. Poate facem nu știu, dar înseamnă că de viitor. Dar ei... Cine dorește să se facă? Sau nu? E proiectat. E nu proiectat. Trebuie să facem o subiectiv pentru de contare. Suma o să primim de la ei, înapoi, de la... De fapt, la regiune de dezvoltare, nu orchestră, dar Piatra Neamț. Pentru că el a fost pe axa 13 de pod, programul funcțional regional. Se desfășoară prin minister, noi trimitem documentația la minister, de el să fie la regiunea de dezvoltare nord-est, ADR nord-est. O mai primi de acolo o sumă de bani, o sumă de bani și o finanțare. Vreau să întreb, banii ăștia, din câte îmi aduc aminte din ședința trecută, sunt din buget local, corect? Deci noi acum am prins sume în buget local, facem documentație în despre de contare. Și ei ne dau banii după ce noi la criteriul din buget local. Deci banii ies la ei după ce... Să facem investiția și ulterior le dăm niște dovezi că noi am făcut investiția și ei ne întorc banii înapoi? Da, da. Și să venim pe plan și cu documentație, tot pentru... Sincer, mine, ce mi-a sărit în ochi, am văzut o centrală care costă în jur de 28.000 de euro. Grădinița mare. Deci eu chiar v-aș ruga și... Nu știu, eu am văzut și mi se pare exagerat de mult. Nu, că sunt, chiar am un telefon, dacă vreți, mă duc și vă scot tot ce a făcut inginerul ăsta, băiatul ăsta, Uneche sau cum îl cheamă, instalație. Și mă duc toate costurile, deci pe fiecare obiectiv în parte. Nu știu, cred că fiecare are montat o centrală, ca să fiecare știm. Da, e o centrală mare de 150 de kW, e cu boiler, e cu vas de expansiune, cu distribuitor, cu... E asta cu așteaptă, e ce dimenție. Dacă merge, domnul Mârză, dacă merge instalarea unei centrale, cum merge încajarea prețurile, cât costă centrala și demontată, încă 28.000 de euro. Sau 28.000 de euro, ați văzut? Încă 28.000 de euro demontată. O
O centrală. Cam așa merge treaba. Din centrala v-a spus chiar dacă vreți, vă fac acum la 15 copii la fiecare și vă dau, mai ales la centrală. Despre utilaje cu palete tehnologice și funcționale care necesită montaj, încă 138.000 de lei. Plus centrala termică, încă 137.724,03. Nu intră boiler, nu intră nimic. Să fim sinceri, dar sunt banii noștri de la primărie sau sunt banii... Banii noștri momentan. Care noi trebuiască să ne Banii noștri, dar noi n-am plătit nimic. Nici o centrală n-am plătit. Noi îți plătim acum. Dar avem de plătit, înțelegeți, domnul Mărză. Poftim? Probabil că avem de plătit de acum. Avem de plătit, sigur că da. Dar lucruri care, cum să spun eu, justificate, semnate, verificate, paraverificate. Pentru că ele vor veni și cei la situații de urgență și vor verifica că altfel fără semnătura lor nu pot să funcționeze. Vor veni cei la ISC, este cei la ICIrizare, care vin și... Totuși 30.000 de euro ca să te duci pe o centrală, mi se pare enorm de mare. Nu pe centrală. Nu, eu vă duc prețul deci total, nu mai știu exact, dar centrala are un cost la ei, costul de furnizare. Păi dacă o duce satul, sigur eu îți scotea la 60.000 de euro. Nu, dacă avea satul, o luam și la el, că nu găseam de capacitatea asta. Centralul de 150 de kW. O pe centrală de 150 de kW, cât poți să coți? E maxim 10-15.000 de euro. O centrală de marcă din asta, de 40 de kW. O centrală de euro. Cât? Nu e o centrală. 5.000 de euro de unii cumpărători. Tu ai luat pe care... Tu ai luat la NATO, nu mă așa. Cu investiții. Tu ai luat la asta. Păi da, clar, că ei de la Saru și de la Răși, dar nu clar că ai prețuri mari. Păi, dacă știi să cumpărați, dacă nu fac... Mă rog, dacă nu mai Eu știu altceva. Dumneavoastră, acum, la început de 2 ani, când a început Consiliul ăsta, a stabilit o comisie care verifica plăceri, plăceri. Nu, greșiți dumneavoastră. De ce comisia nu funcționează? Ce nu certăm aici? Nu fost comisie. Veniți cu un proces verbal de recit comisia aia care... Domnule Cuban, ați uitat. Am aprobat o hotărâre a Consiliului Local prin care se cereau la suma de peste 10.000 de lei 3 oferte pe fiecare produs achiziționat de Primăria Orașului Cașman. Deci a fost hotărârea Consiliului Local prin care noi, orice produs, orice lucrare, orice era peste 10.000 de lei, trebuia ca domnul Robert, care se ocupă de achiziție, să ne aducă 3 oferte de la 3 furnizori și care era cea mai mică noi să o achiziționăm. Asta a fost, nu a fost niciun comisie nimic. Deci a fost o hotărâre a Consiliului Local. Erați aprobați, nu-i grosime, la asfalt, de greie, subțire, rușane. Vorbim, ai comisie, De ce nu vine comisia acum cu un proces verbal de recepție să demonstreze? Dom'le, asta. Ce se discută mai urea? Comisia de recepție să face ulterior montări. Și ca să mergi cu comisia acolo trebuie să te chemi cineva. Dar nu confundați prețurile cu recepția. Nu ai preț, nu ai recepție. La recepție mergem odată ce ești montat. Deci, dacă faci recepția, vei și prețurile. Dom'le, stai că asta e prea încărcat, e după sau că te... Nu e adevărat. Domnul Mărză, n-are de să știe, domnule, acum care e recepția și care sunt prețurile, că el nu e în domeniu, el în agricultură, bine. Și dumneavoastră îi faceți școală, cum vă se niște cerințe care trebuie să le îndeplinești, mai ales la unii vorba de bani europeni, la port, mai ales cu aderit pe Neamț. Nici chiar nu știu de ce noi... Dar nu ne referim la banii europeni. Noi ceea ce am aprobat este Ministerul Educației, noi suntem parteneri. Noi vorbim despre banii noștri, al contribuabilor. Pe noi nu ne interesează ce bani vin de la București sau ce vin de la Uniunea Europeană. Pe noi ne interesa doar banii strict al noștri, care era pe comună. Și asta vrem să monitorizăm noi situația. Dar probabil că undeva, și domnul Mărză are dreptate la proiectul ăsta, că așa l-am pus. Mai că domnul secretar probabil că a pierdut ședința respectivă și s-a dus pe apa să vede tot. Că nu-i prima și nici nu va fi ultima, domnul secretar. Bine spus, dar căldură să nu stai copiii frii. Noi, centrala mai mică, de 150, nu avem voie să punem, dar noi... Dar nici nu e indicat să pui mai mic. E cu 3 grupe și așa, centrala de 6 putere, nu e dat voie nici lor să pui mai mică. Și, deci mai mare puteam pune, de centrala de 200 de kW, dar mai mică, de 150, nu avem voie. Și asta a fost foarte greu până să o găsim centrala de 150, pentru că nici furnizori acum nu chiar stau cu ele în stoc, pentru că... Dar cine livrează la 28.000 de euro?
Noi nu vorbim de 200 de milioane, nu 8 de milioane pe din total. Că Robert imediat mă informează. Domnule Mar, deci în ceea ce au ajuns la noi pe... Auziți, în ceea ce au ajuns la noi pe e-mail, scrie clar. Că cred că am reușit să citesc și eu. Uitați aici, scrie așa. La 4.3, deci vorbim de capitolul 4 și sub capitolul 4.3. Scrie așa, utilaje, echipamente tehnologice și funcționale care necesită montaj cu topul TVA se duce în 138.000 de lei, 275,62 și la sub capitolul 4.3.1, centrală termică, care cu topul TVA se duce în 137.724,03. Deci, adunate amândouă, se duc undeva în 270.000 de lei. 270.000 de lei. Și nu vreau să zic altceva. Dacă vorba lui domnul Jucan, dacă banii ăștia ne vineau de la Uniunea Europeană, n-am nicio problemă cu ei. Când a fost cu gazul, nu comenta nimeni la prețul la nimic. Dacă nu sunt banii noștri, ar trebui să avem cât de cât grijă că sunt banii și a mei și a dumneavoastră și la toți oamenii din localitate. Deci nu sunt banii veniți din altă parte. Și nu cer scuze dacă am explicat prea mult. Furnizori, că nu am dus să le achităm din iulie banii, au lucrat Cătălin cu echipa, la montaj și nu le dat niciun leu. Inclusiv ăsta, fornul, l-au adus de inox, niște, l-au făcut la Doarnești, niște cineva l-au montat. Nu au primit niciun bani. Furnizorii sună că trebuie să le dăm banii. Știți că dăm banii, că oamenii chiar au adus la noi copiii ăștia când au intrat pe 5 septembrie să nu stai în fric, să avem călcură de fric. Și deci o să vedeți și toate prețurile și chiar vă invit, o transparență totală, ca să putem să nu fie iarna să ne găsească cu credința neîncălzită. Și lucrurile se găsesc acolo, sunt făcute, sunt justificate, nu e nicio problemă. Deci asta o să le aveți toate. Dacă vreți să vă fac copii și vă fac în 15 exemplare. Eu nu propun să da. Supunem la vot. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Abține. Două abține. Două abține. Mulțumesc. Da, mergem în continuare la punctul 5, că ne luăm discuția în ce privește proiectul de hotărâre privind concesionarea unei activități directe a spațiilor destinate cabinetului militar situate în clădirea servicii publice Cărvana. Da, aici nu s-a argumentat. Da, păcăroși, stimați colegi, am propus să mutăm cabinetul militar din clădirea de Ghin în clădirea de servicii publice la Paradial și Denisol pentru ca populația să beneficieze de condiții mai bune. Și asta s-a discutat. O două ședințe. Da. După cum vedeți, fiecare mutează Da, deci primul să scris la cuvântul Jucat, mă rog. În primul rând vreau să vă întreb, domnul Vice, dacă tot ați luat cuvântul noastră să-i ia proiectul ăsta? Da. Păi și de ce nu v-ați spus și numele de jos? Că de ce secretarul nu spune mie că la... Au fost acum două ședințe și tot au amânat votul. Bun, trebuia pus, domnul secretar, inițiator, consilier Jucan George și cu, știu eu, Bucșa sau cu care suntem noi în echipă. Păi să știu primul... Nu pot să mă ascund în fața unui proiect. Pe mine mă deranjează că mă ascunde în spatele unor proiecte, da? Deci de ce să nu fiu eu în față dacă eu îmi propun? Și vă mai spun un secret, domnul. Mă scuz că te întrerup și nu dau voie să vorbești peste mine, când imediat îți dau voie să vorbești tu. Ceea ce mi s-a întâmplat mie în ultima ședință, sau, cum să vă spun eu, ceea ce nu mi-a plăcut absolut deloc, să vină cineva la DSP să mi-l aducă mie, deși domnul Vice, știu eu sau cine, nu invocă că nu au adus ei. Dar oricum, tenta cu care s-a vorbit, domnul Vice, era ideea dumneavoastră ca să adus. Tot lumea, dar pentru mine există treaba asta. Eu cuvântul și pot să jur o luni că nu am adus eu pe la deci, nu se putea la cineva. Și am rugat și domnul primar, sau rog și domnul primar, cine se poate. Nu mai primesc în ședințele de Consiliu Local pe cineva să vie să mă facă țiganul, să mă ungă cu rahat pe mine. Nu decât doctorii, că noi trebuie să ne facem nu o hârtie scrisă, ci să le spunem lui domnul doctor Pavel, și v-am mai explicat toate asta, nu le duce pe fiecare persoană acasă și vezi cum stă, ce mănâncă,
Vezi cum e situația lui, uite la el, e galben. El, ca doctor, își dă seama de om imediat, ăsta e bolnav sau e sănătos. Și lucrurile astea nu-i vină mie în ședință să mă facă pe mine țiganul o doamnă de la DSP-ul, că ne-a făcut destul cu COVID-ul. Ne-a legat pe toți la gură. Un cuvânt între oameni. Ea 20 de Dacă cineva îți obiectează că mergi prost pe drum și te învață ceva de bine, bucură-te. Hai să mai ești. Băi, mă bucur când mă învață de bine. Dar când mă învață de rău, o doamnă care vine de Suceava, care te mănâncă păduce acasă, asta înseamnă că să mulțumesc frumos. Domnul Savu. Domnul Savu, hai, lasă vorbești. E rușinos, asta Savu, dacă tu ești un păduchios, te rog frumos, studii și țineți păduci în acasă. Dar nu vine mie de la Suceava și să facă mie critică o doamnă. N-am decât să-mi pună autoritățile la treabă, domnul Savu. Să înțelegi ce spune ție. Că după cum gândești mă deranjează. Sincer. Tu demonstrează că nu e adevărat ce spune. S-a demonstrat că nu e adevărat. Domnule, ai auzit? De o lună de zile, ai mai auzit ceva în sat vreo boală? Eu n-am auzit. Da, am auzit și acum ieri am auzit că... O fi unul, ești curată, că e normal ca să fie, dar nici de cum nu o țigan. Că să nu se umple de hepatită care de cei cu hepatită. Trebuia să-i spui un colegul tot de partid, să-și spui nevasta să meargă la fiecare, dacă Pavel nu se poate duce. Sau dacă e clientul ei, sau ea lui Pavel, tu ca și autoritatea asta a comunei trebuie să trimiți oameni să-și facă treaba. Domnul Șcan, mi-a spus ce vă ocupați? Eu? Da. Cu mersul pe sub pământ. Dar asta aveți o firmă de transport, da? Probabil, de unde știi că nu dacă e de transport? De unde știi? Probabil sunteți pregătiți și pentru mers în cosmos, să știți pe toate. Păi, probabil că mergi în cosmos dacă e nevoie. Eu vă rog să vă limitați la domeniul nostru. Eu nu mă dau Vă rog tare mult, ne-a dat cuvântul domnului o altceva. Domnul președinte, vreau să vă mai spun un aspect. Apreciez, lasă. Că și domnul Șucan trebuie să deratizeze autocarele. Trebuie să le curăță, trebuie să le facă transport. Te rog frumos să mergi să vezi că sunt deratizate. Te rog frumos să mergi și să vezi că miroase a țiplă, dacă te duci de multe. Știați dumneavoastră o idee de mult. Deci, eu apreciez chestia cu doamna de la DSP-ul, pentru că foarte multe chestii nu se știu la nivelul comunii. Deci eu am informat oamenii care au copii mici, se ducă la vaccinat, dacă au probleme, să nu stai cu ei în curte sau în casă să-i acopere că nu-s bolnavi, să înceapă să-i ducă să-i vaccineze, mai ales pocăiții că iau o reticență mai puternică. Problema probabil a ajuns câțiva copii. Și apreciez chestia că mi se aduce la cunoștință. Ne putem trezi într-un focar care să nu putem ieși la un moment dat. Și suntem populație multă în Cașoană. Nu suntem un sat de câteva sute de locuitori și putem pleca. Iar o inițiativă cu gândirea la dacă eu nu observ că merg pe pană cu mașina și îmi spune un trecător, vezi că ai pană, de ce aș sări sus sau i-aș da în cap la persoana respectivă? La fel, și în cazul de față, dacă cineva... Domnul Sabu, nu deranjează dacă până la toată urma, într-adevăr, era o situație cu tentă bună. Doamna a venit de acolo ca să-mi spună de 3 ori în discursul ei că dispensarul nu este bun. Era cu totul altceva dispensarul ca atare și cu totul altceva era hepatita A. Da? Despre ce vorbim? Și eu vă mai spun o situație. Eu nu sunt de acord cu orice inițiativă din satul ăsta. Și sunt pentru comunitate. Nu am venit. Dacă unul îmi spune mie că am intrat în Consiliul Local pentru un interes proprii, atunci eu nu știu ce să spun. Eu vreau să vă spun că am venit în Consiliul Local pentru a susține cauza oamenilor. Pentru a susține lucrurile din sat a merge, a funcționa mai bine. În ce măsură am realizat și eu, mi se vor spune peste 4 ani. Dar să înțelegeți, domnul Sabu, în a susține doamna de aici, îmi dau impresia că dumneavoastră aveți interese private. Deci prin faptul că mă soluționați, nu se poate să vorbim. Aveam de vorbit, puneam doctorii din sat să meargă la fiecare invitat să mai informeze ca și Consiliul Local. De ce n-ați venit cu inițiativa asta, domnul Sabu? Trebuia să veniți cu inițiativa asta să spuneți, domnul... Bun, o altă situație care... Și cu dispensarul. Sunt de acord să ducă dispensarul. Dar în momentul în care să vă mutați cu dispensarul la deal și vă votez proiectul de lege, dar atâta timp cât eu constat că nu aveți interese private în spatele mișcărilor ăsta. Și vă mulțumesc. Atât să înțelegeți. Pe restul vieții o să susțin cauza oamenilor.
nici de cum nu o să susțin interesele private ale voastre. Să înțelegeți? Niciodată nu o să fac așa. Exact. Vă rog frumos. Dau cuvântul domnului Măsău. Vreau să spun numele la toți colegii, că ne cunoaștem toți. Referitor la Consiliul Local. Cred că toți care suntem aici, sunt majoritatea, suntem prieteni între noi. Toți suntem să susținem interesele oamenilor. Că nu avem ideile la fel, asta nu înseamnă că nu suntem, că eu nu sunt de acord cu ceva, domnul Vice sau domnul Jucan sau cu tare, asta nu cred că niciunul dintre noi avem mari interese. Deci asta să fie. Domnul președinte, ideea pe care eu o am și bate spre ideea lui domnul Jucan e felul următor. Dacă noi avem medici, ar trebui ca ei să ocupe prima dată de cazul hepatită și în momentul când suntem depășiți că nu mai găsim o rezolvare să mergem la județ. Și nu cred că este normal ca să vină mie din județ să-mi explice ce am eu la mine în curte. Și nu vorbesc doar de DSP. Mai avem și alte situații care oamenii nu duc la primărie acum, că o venit altcineva să ne facă la neregulă, dar eu cred că suntem destul de maturi să ne putem face lucrurile cum trebuie. Și un alt aspect care vreau să-l spun, și v-am promis în ședința trecută, că o să mă interesez dacă putem muta dispensarul la deal sau nu, mi-a spus în felul următor. Prima condiție este să avem apă și canal. Prima condiție. Și la subsol nu se poate face un dispensar autorizat de DSP. Ceea ce se poate face este doar la parterul clădirii. Deci ceea ce înseamnă subsol nu se poate. Deci noi avem 3 medici care, din discuția care spunea domnul Vice, de câte ori am cerut domnul Vice, vreau și eu o hârtie. Una mică care să scrie, ascultați o secundă, o hârtie, că dumneavoastră aveți o funcție prin care reprezentați primăriul și orașul Cașvan. Dumneavoastră aveți dreptul să cereți. Eu ca și consilier nu am dreptul ăsta. Sau nu am calitate primului. Ideea era așa. Că am solicitat de la dumneavoastră să avem o hârtie de la DSP care să spună, da, puteți muta dispensarul de aici, în spațiul de la deal, pentru că este model. Nu să veniți, să duceți oamenii în eroare și oamenii din Cașvana să nu cunoască adevărul de fapt că noi la subsol nu putem pune medicii care să fie autorizați de DSP. Deci, ca și... Auziți, dar sunați la toată... Nu a spus nimeni nimic. Dar subsol de centru de urgență nu se apropie nimeni și în sus se poate... Nu discutați dumneavoastră, să v-ați interesat. Iar ca să-și mai spun, ca și părere nu se informa. Cum nu se Deci informa? DSP-ul e informat de spitale. Deci, spitalul informează DSP-ul. DSP-ul conduce și spitalul și mediciul. Așa, domnule Acuban. Nu organul de conducere a sănătății în județ. Auziți, domnule Acuban, dacă vreți, vă dau și un număr la omul care a discutat, care administrează spațiile astea. Deci nu discutăm ești prezentat la spital, spitalul e obligat să anunță DSP-ul. Boala respectivă și-o apărut, cum anunță accidentele medicii la poliție, așa cum... Ideea este în felul următor. Dispensarul, să nu... După discuția care a avut domnul Vice, la parter dintre 2 medici. A 3-lea unde lăsăm. Dispensarul am dat voie, domnul Că trebuie ca la parter. Dar doctorul va judeca. Va veni rândul să vă judeca. Foarte bine. Eu am omul ăla care... Hai că nici nu s-a dat de spital. Era bolnav. Domnul Iacuban. Așa jugem toți. Domnul Iacuban. Să nu vă spun că da, s-o tratat la Târgu Mureș, București sau Iași. Să nu vorbim de chestia asta, la și nu vă spun unde s-o tratat. Bătrânii. Eu vă spun unde s-o Că nu te doare nimic pe moment. Dacă nu o să vie și o să te doare, să vezi și o să cauți. Eu n-am înțeles de ce ați sărit așa de tare în sus în momentul când v-am venit și v-am spus ceva oficial. Ceva oficial, da? Ați sărit în sus pentru ce? Că eu nu-mi doresc, băi, eu îmi doresc și eu ca și dumneavoastră să mutăm dispensarul ăsta unde stau medicii actuali, să-l mute sus la ce probleme. Deci, domnule, că v-am explicat și la ședința trecută, personal am fost cu un medic la Direcția de Sănătate Publică, la avizări la doctorița Dorescu, care a fost șefa DSP-ului, cu planul clădirii și am prezentat planul clădirii. Vreți să și a spus că planul face cu doctorița să-ți confirme? Păi da, și cum adică ăla de la DSP dumneavoastră vă spune să poate și mie spune că la subsol, în niciun caz. Eu nu știu unde ați văzut în toate localitățile din jur. Voi să vorbesc. Vorbești numai tu. Că voi să vorbesc. Discutați, nu e problemă. Am zis
v-am cerut un Doamna Dorescu a spus oficial. același lucru care l-ai spus și tu. Deci la parter nu încap 3 cabinete. Exact cum ai spus. Nu este voie. Nu este voie. Deci la parter clădirii de servicii publice încap 2 cabinete, conform spațiului care este. Iar un cabinet, și am vorbit cu doctorul Pavel, a spus că e de acord, și doctorița la DSG e de acord, să la parter. 2 cabinete la parter și unul la divisor. Deci așa se poate. Asta vă dați complet. Dacă nu arătați o localitate unde se desfășoară activitate de medicină la subsol, discutăm cu altceva. Dar noi la Cașbana. Nu mai spuneți prostii. Nu mai spuneți prostii, da? Păi nu spun prostii, dar problema e foarte dură. De ce e foarte dură? Că dacă ar fi cabinete de acolo, s-ar lua o aparatură pentru inimă, s-ar lua aparatură la socială, s-ar lua aparatură la inimă, așa ca un nimic bine. Nu este loc, nu? Ăștia s-o apare la care eu nu înțeleg de ce nu s-au probat să facă explicat putea să aprove, trebuie să termina și putea să fie să aprove. Să avem, totul a fost pus în sachet, a fost prins, s-au aprobat și putea să avem să facă. Domnul Bâlțu, eu vă întreb altceva. Și, sincer vă spun, nici nu poate face acolo nicio problemă. Dar cum ar fi ca noi, ceea ce avem, să nu spunem spital, se spune un centru medical corect, să luăm un centru în Cașbana. De ce? Pentru că aici avem școli, copii, tot ce este, tot vorbim de ce. Ideea este alta. Noi, dau un exemplu, suferim din parcare într-un moment. Enorm. Noi dacă am venit să facem un centru medical în centrul Cașbanei, dau un exemplu, un loc la Cămin, faci două etaje în pământ pentru parcări, ceea ce noi suferim azi. Tot timpul țipăm că nu avem parcare, dar nu avem o soluție. Și dacă noi mergem, spuneți de rău, nicio problemă. Hai, supune, să punem la voi. Dacă în nou, pentru să mutăm 3 cabinete, la centru de permanență de susținere apă și canal. Și acolo cum faci? Eu mă întreb de ce nu s-a votat. Care a fost motivul că noi am pus la fel? Deci a fost un motiv că noi n-am aprobat în prima fază. Toți am fost de acord și după aia, după un timp, erau alți consilieri. Erau alți. Domnule Nica, Deci noi discutăm despre lucruri normale. Dacă nu avem apă și canal. la clădirea de servicii publice ai apă și canal. Cum ai apă și canal? Nu ești prostii. La clădire de servicii publice ai apă și canal. Și la dispensare peste tot. De ce nu este la subsol dispensare aici? Domnul Vice, ce dați până în voastră dați corect? În discursul ăsta, când avem de 2 luni de zile sau de 3 luni, mi-aduceați un răspuns oficial, să faceți parte prin prezenta primăriei. Și nu eu personal zic să amânăm votul să mă aduc un răspuns oficial. O să vreau, dar răspunsul respectiv să spun așa, se poate muta la subsolul clădirii. Dar ce nu să vedem? Deci răspunsul ăsta de aici să fie unul să poate muta nu eu. Auzi, mai avem să spun mai avem o... Știi ce? Bine văd, amânări și una așa, a fost la dispensar să o minuni clasic. Luați în calcul, domnul secretar, pentru a aproba o centrală modernă, sau ce vrădura, dacă nu treci, aia, ca să țineți pe fi. Auziți, momentan, aia e singură variantă, să spun, să vă o centrală, doctorii l-au ocupat, că fondul nu s-a ocupat de Deci, domnul ușa. Dacă nu treci, deci o centrală, trebuie să vă dea. Sigur, e că trebuie să faci copiii, că faci și scoate. Păi nu e necesar ce. Eu așa nu înțeleg. Eu nu înțeleg un lucru. Noi suntem în secolul 21. Dumneavoastră trebuie să apunim înapoi, război, iară. Dispensarul ăsta e vechi să duce dispensarul ăsta e vechi să duce să ne modernizăm, să mergem înainte complet sus, tot apoi, domnule. Hai nu mutăm în grădiniță pe deal. Mutăm acolo dispensarul și avem treabă. De ce nu mergeți la șmine să vă vedeți despre dumneavoastră?
vorbă eu. Eu stau și mă întreb, domnul vice, cum se poate să funcționeze dispensarul de la Arbore? Oare dispensarul de la Arbore a suferit mai multe modificări decât dispensarul de la Carpalat? Dar oare dispensarul de la Botoșanu? Păi, știi de ce situație spun eu? E vorba de niște oameni care poartă un management foarte bun al dispensarului, fiindcă doctorii sunt plătiți de către Casa de Arbitrare. Sunteți complet neinformat. Sunt foarte informați. Dispensar medical nou, uite să-l vezi. Dar ce la Botoșanu nu funcționează? Dispensarul punează? La Botoșanu are 3 cabinete dispensare, care nu sunt. Da. Ascultă, la ce ne temești nouă 3, că doar oricum doctorii doar. Ei sunt pentru a scrie o adeverință. Cred că erați de față, când eu am avut nevoie de o adeverință, dar doctorul meu, la medicul de familie care îmi ia bani zilnic din mine, și când am ajuns să mi scot o adeverință, să mă duc la spital, n-am avut unde. O trebuie să vin la tine ca să mă duci la nevastă. E normală situația asta. Eu te întreb, măi, dar stai puțin. Și până la tot mai spun doctorul Pavel, ce face? Doamne, că nu face, mai ia bani. Și aud că mai mere la femeile cu el, dar nu știu dacă e neapărat. Aud, doar aud, să înțelegeți. E viu. E viu? E viu, dar aia e moartă, știi? E problema așa. Băi, schimbați odată conjunctura, domnul vice, ieși neapărat cu 2 secunde de rog. Ieși neapărat de conducere. Te rog frumos să iei măsuri către doctori și prin nevastă trebuie să știi mult mai multe lucruri. Noi nu le vem de unde știi. Vorba lui Sabu, dacă eu apară la mașină, cum să știu? N-am, trebuie să vină el să-mi spună. Trebuie să iei măsuri la Cine? Vicile, primar și primar. Ei sunt organul care poate să iei aparatul administrativ al comunei. Deci aveți spus din partea PNL-ului un reprezentant, din partea PSD-ului este un reprezentant, sunt toate lucrurile ca să schimbe conjunctura de la dispensar. Și să pui un manager pe spitalul din Carvana, că nu pot să-i spun altceva, e un mare spital în Carvana, în care au ajuns de la 4 angajați la 1 și management făcut perfect, nu avem ce să spunem mai mult, eventual să dea și o injecție să mă pe numele. După cum dumneavoastră ați intrat și discutați și cu domnul vice, cred că ajungeți la 10 mâini. Eu cred. Dar dacă era un manager bun, nu ajungeați ca să stați de 3 luni de zile cu un dispensar. Bă, mi puneam la punct pe ăla, mă duc, mai vedem ce mai scoatem prin niște proiecte financiare și mă duceam în sus cu el. Dar sunt tăiat 2 copaci, te rog, faine. Nu mai, o tăiat 2 copaci ca să poată trece în domeniul privat pământul ăla, domnul. Asta a fost scopul lor, să-și cumpere terenul. Domnul vice, de ce nu puneți dispensarul la dispensarul veterinar și să faceți o intrare pentru oameni de stânga, pentru cei de dreapta și voi să fie de spate? Păi numai eu, da? Că te deranjează pe tine să continuă. Aia a pus mai de oră de Te-a prins, Dumneavoastră nu stați nici unul lângă centrul de urgență. Eu stau poartă în poartă. Eu văd la fiecare oră, la 2 noapte, la 3 mașini, copii mici, ăștia sau copii mici. Pentru că noi nu avem copii mici, nici noi nu ne doare capul. Familiile zile au probleme, să știți. Sunt copii foarte observați și trebuie să intrăm. Mai o întrebare. Că te ajutam neapă în Ucraina, nu mai duce lumea. Să nu depinde la subiectul dumneavoastră, că asta nu-mi place niciodată. Să depinde la subiectul, nu era vorba despre dispensar, despre... Deci, nu este vorba despre ceea ce spuneți de centru de permanență. Noi discutăm despre dispensar. Și la doilea rând, dacă suntem așa de fapt pe discuțiile astea, inclusiv cu Ensolca, care are, nu știu, un buget de 20-30 de miliarde pe an, o reușit să facă un dispensar nou. Ca să nu mă gândesc la centru medical, măcar un dispensar să facă. Corect. Sau Botoșana mai are 3 drumuri de asfaltat și au încheiat de asfaltat toată localitatea. Și noi încercăm de la să mut stânga-dreapta. Noi nu avem alte priorități. Asta e 10 km. Nu au chiar 10 km. Bun, domnul Mărța. Mai zic 2 cuvinte și trecem la vorbă mai pe...
Noi vorbim de mutat. Dar practic nu știm între unde mutăm și mutăm, nu avem nimic concret. Oricum, cum a spus domnul Vici, să ne mai informăm un pic el cu Simoe, să vedem ce identifică punct de vedere să se ceară un punct de vedere și mai venim cu niște idei, cu niște discuții. Ori nu amenajăm nimic ăsta. Dacă se permite, putem muta, putem, dacă nu renovăm sau domnul primar, Domnul secretar. Acum să spun, dacă cumva greșesc, chiar vreau să mă opriți. Eu am spus așa, avem un dispensar, da? Care e concesionat la medicii de familie. Deci el, în situația în care e din 59 construit, sigur, e depășit. Așa avem și școala din centru, care tot din 59. Și s-a putut moderniza, face și are și apă curentă, și are și grupuri sanitare dimensionate, și are și gresii, are și balustrăzi, și nu știu, dacă nu arată destul de bine. Tot așa poate și dispensar, pentru că noi acum, dacă ar fi să mutăm în Pravian la Real, ar trebui asta să ne apucăm de construi noi în prima parte, în Pravian. Nu avem niciun proiect sau undeva să luăm niște bani ca să-l construim, că totuși să facem un centru urban, că trebuie să facem un dispensar, zic eu, gospodăresc, că nu putem face mai mic decât ăsta. Și noastră gândiți, dar eu cred așa, să putem ca niște bani, luăm centrală, se pot face niște modernizări acolo, se poate izola, mai sunt câteva geamuri și când o să avem posibilitatea să facem unul mai bun decât ăsta. Dacă e nevoie să facă tot aici, deci se poate omul ăsta, din cer, așa, să mai depăcem să-l facem cu balcare, să mă spunea și unul. Pentru că noi vom suferi centrul ăsta Carvani, în viitor o să fie sufocat. Prin copiii la școală, să fie stat din la cămin. Și vedeți, deja care se problema mai este o chestie. De exemplu, s-a dat 80.000 de lei pentru gardul ăla. Dacă nu neapărat ne ajută așa de tare un gard să nu împrejmuim. Avem 80.000 deja alocați, luăm o centrală, mai nu știu de mai tare, mai avem o chestie și avem imediat și să putem să până la o chestie. Și țin din nou să menționez că cererea sau răspunsul oficial care se face către DSP să specifice clar dacă se poate la demisor sau parter. Ca să vină răspunsul complet, să nu venim și iar să supunem și iar să nu înțelegem modernizăm asta. Nu, ca să convingă și domnul Vici. Mergem la vot cu amânarea în continuare? Da. Și dacă acum sunt 3 membri de familie, da? Oare nu erau singuri Grigorea Zita, s-au născut 4.100 și ceva de copii cu ea și era și premiată, am înțeles, la nivel la spitalul de Luz, era pe locul întâi. Că unii trebuie să un pic să spună. Și să nu vină să ne facă. Care era catastrofa? Eu cred că dacă ieșeam un an, 2 de zile din noastră asta de aici, îl mutam acolo 2-3 ani, până făceam un dispensar nou și îl mutam frumos în dispensar nou. Cred că la minte dacă trebuie un copil de dimineață, dar cu ce a gândit, dar care sunt formele, domnul George? Când banii ăștia iei din buget local, deci banii ăștia ca să faci dispensar, ca să faci buget, costă peste 100 de euro. Concluzia e una simplă. Deci care n-ați vrut să votați, care și eu m-am abținut, suntem contra dispensarului nou. Ăștia care au votat sunt contra mutatului. Atunci nu se întreabă ca să iasă treaba lor. Altă soluție nu. Deci ideea e, nu vrem oamenii pătrăți să tratăm, să nu le dai de la cimitir. Așa vreau toți. Să scăpăm de ei. Asta e. Vrem să toți, ca să nu poate trăi mai mult. Au zis totuși, mi se pare destul de, nu știu, mai ales din partea PNL-ului, cam acest nu și dumneavoastră, domnule Răpăran, la fel. Dacă noi punem niște grafuri, vorba lui domnul primar, și pare tot din același an, dacă noi mergem până găsim soluția în care nu să venim, să nu facem doar un dispensar sau un centru de permanență sau un spital, să facem pe lângă el și niște parteneri. Pentru că o să fie nu benefic, poate nu pentru mine, poate pentru copiii mei. Ideea este în felul următor. Și până la urmă, ascultându-și pe domnul primar, să zic altceva. Totuși, toți care nasc acum nu naște niciun la Cărvan. Toți se duc. Iași,
Bistrița, Suceava și fiecare Rădăuț, fiecare unde consideră că e ok. Și nu cred că neapărat acum toți cei 3 medici asaltați de oameni sau dacă pui o presie pe jos, dai în var și pui o centrală și au destul minimă întrebări, că nu cred că și nu acum că nu are bani de jos la Târgu Mureș, la Rădăuța, unde la Rădăuța duce saltare, că la Rădăuța s-a dus mort. Și mai la dus știu. Iar nu am dat o murit. Nu mai trebuie să cași la noi la dus în sat. Tu când intră pe o ușă și o curentat fricul, ești gata, de duci jos. Ești pătrat la 70 de ani. În momentul când mergi cu trimitere de la medicul de familie, nu plătești absolut nimic. Dacă nu știați și lucrul ăsta. Eu vă îi scriu niște lucruri normale pentru că nu mi se pare că e așa de supraaglomerat sau nu poate să... Domnul Vasilin, ceva... Nu știu, nu se vede lucruri. Nu m-ați convins că nu mai este voie de expresat. Este foarte mare nevoie. Asta e să mă convingi pe mine. Deci juntăm să facem ceva și v-am spune că nu e mai nevoie. Copiii să mă stă în Rădăuț, bolile grave să mă Mureș, ce nu mai aveți spitalul de mare? Domnul Sabu, să-mi spuneți dumneavoastră, copiii dumneavoastră sau fiica dumneavoastră nu te-și duce copilul cu Ivonan. Bine să duci la dată. Nu discutăm, nu intrăm în detalii, pentru că un pic mai e de chestia asta. Când eu am venit de familie și contribui la el cu bănuț și uite să mă duc să mai plătesc o dată pe viața noastră. Mă duc acolo, până la mea să faci și fumul și... Și medicul mai are și de nu are căldură sau nu are căldură. Noi schimbăm, aducem alții care e problema. Dar nu vorbim de ei. Noi schimbăm și la poliție. Noi schimbăm. Nu, primar, nu puteți da și un spațiu de fapt, că ei schimbați pe urmă. Exact ca și mine. Nu știu să-mi dați și un spațiu care să modernizați și pot să dau încheie sus să mai vedem ceva alea pe mână. Consiliul local gestionează în domeniul public. Domnul Boșa. Domnul Boșa. Care crede domnul? Care crede domnul acum? Când este pe o iară așa eu dacă are nevoie, trebuie să duce asemenea și face injecția la asta, dacă nu mă subiază, nu știu că nu te acasă, nu mai de nu știu că nu te pe 7 să gândește câte două. Oricine vine și concesionează. Deci, la cabinete foarte. Ascultă-mă, Ioane, nu faci că economia la primăria asta. Nu să faci că economia. Vom centra la Iurea, facem ce cheltuieli în plus, iar nu se trebuie. Nu te cheltuieli, să nu te compor. Noi ne dăm un vot ca Iohannis, grupă nouă. Deci, la gaz sunt două cabinete care nu stă nimeni în ele. Iese notar, iese avocat, care nu vine nimeni, nu poate. Bate cuvântul. De-aia parcă iară. Dom'le, acolo e clădire care tot se încălzește. Facem niște cheltuieli enorme. Chiar te rog, domnul secretar, să ne aduci cât cheltuim noi pe an cu clădirea la team. Mă rog care nu notați și aduceți reprezentări ca să știm consilierile ce vorbesc. Nu așa. Și mai facem și cu asta la ce rog să facem economii. Ne trebuie motorină, cum scurtă o jucare la schimbare. Mă luați motorină, că vine 10 lei. Iată vine dată, 10 lei motorina. Asta e iar. Noi nu facem nimic economii. Noi de care suntem în contradicție. Eu cu tine cu mine și cea mai departe. Hai, dom'le, să ne unim toți să facem dacă vrem să facem ceva. Nu vrem să facem nimic, atunci... Nu permite să spun și eu ceva. N-aș avea niciun gram de împotrivire la situația dispensarului uman să nu te îndeamnă, să nu te bate, să nu te unde. Dar când eu știu că voi aveți interese private în spatele dispensarului uman, mă strângeți de gând. Mă strângeți de gând, nu vreau să înțelegeți. Asta e motivul pentru care stăm în Spania. Aveți interese private. Ce are mine cu deratizare? El înțeamnă pe magazinul noastră. Ăsta e singurul motiv care nu deranjează. Aveți interese nu pentru oameni, ci interese private. Și asta nu deranjează. Deci pentru, ați văzut pentru noastră ca să știți, la săptămână de ea sau o dărie, la săptămână o dărie sau o dărie, în orașul
al primăriei să votezi cu președinția. În caz că nu știe. Ce să votezi, mă? Ca să votezi. Opriți un pic, că domnul... Dom'le, dumneavoastră aveți atâtea metode de a vinde și cumpăra ceva în sat. Dar eu am făcut foarte Că eu nu pot să-mi dau seama. Păi cum ați făcut acum cu o licitație că domnul Mâlța poate să spună. O bine, dumneavoastră, Robert, eu sunt acolo și ați purtat oamenii aia de aiurea. Să fie o muncă. Păi ca să muncească. Domnul Bușa, spre exemplu, el intra consilier în Consiliul de Administrație, dar acum aud că intra deja ceva acolo, are o funcție și el, de la grădiniță. Deci aveți interese private, domnilor. Interese private. Nu veniți în Consiliul Local cu interese private. Vă rog frumos. Vă rog frumos, pentru dovezi. Vă rog să aduceți dovezi. Deci, ce dovezi să punem în dacă nu funcționează? Ce dovezi mai bine dacă voi funcționați pe statul de plată, domnilor? Se-i făcut statul de plată și figurezi că e exalat. Băi, pentru voi, la serviciile noastre, așa vă place. O să aducem la Botoșana, Nicola Sorce, la Broșca, la Botoșana, Nicola Sorce, la Botoșana. Asta e concepția noastră. Nu avem cum să aduce domnul Sadu, că nu ești locuitor al Cașoare ca să aduci unul din Botoșana sau din Cur. Ce să aduci? Doctor? Deci problema este... Domnul Jucan, opriți-vă un pic. Adur din Botoșana, că anul domn, și noi nu suntem în stare să-i punem, fiindcă prin unele interese din nou către Suceava, nu putem să-l dăm afară pe domnul Pavel, că e o proeminență, Pavel. Și eu unul după aia fac doctor ca să-mi scot o adeverință de două dângărei. E normal? Și nu numai sunt eu, pentru mine nu e problemă. Mulțumesc lui Dumnezeu că am făcut vreo câțiva bani și am și ăștia. Sunt oameni care nu au putință să plătească măcar 20 de lei. Și înțelegeți-vă că susțineți niște interese private. V-am mai spus? Deci vă repet. Faptul că suntem televizați, să ne judice. Să vă judice, domnul Sadu. Că dumneavoastră câți bani ați scris? La când ați votat bugetul pe comună? Când ați votat bugetul pe comună, ați votat în cunoștință de cauză? Vă întreb pe noastră. Ați votat în cunoștință de cauză bugetul? Ați știut ce puneți pe bugetul ăsta de acolo? Nu, ați votat că ai interese ca să primești autoritatea pentru o clădire. Și foarte bine că ai făcut chestia asta, că dacă e bugetul ăsta, da, nu, e foarte bine. Gata, vă rog frumos. Haideți să ne Se autorizează pe grup și mai crește. Am venit și autorizează de dispensar, probabil. Vrei să privatizezi și dispensar. Asta văd că vrei să faci. Sau ăsta e interesul domnului Consiliul Local. Eu văd lucrurile în felul următor. Cum a spus și domnul Enrico Mânza, am să cer un punct la DSB să-mi dea scris dacă se poate muta, dacă se poate muta, începem la anul să mutăm, să facem din coace ceva mult. Dacă vreți. Dacă nu, domnul Vice, să vreți să vă gândiți la un proiect mult mai amplu de spital, de să achiziționați o bucată de teren și să faceți să veniți cu un proiect european și să faceți spital. Să punem din nou maternitatea în mișcare în Cașoară, să punem pe una că scrie locul nașterii Milano și una că spune Cașoară. Eu mă mândresc cu Cașoară. Să înțelegi. Dar voi, bă, că mă interes pe voastră, să știți. Bun, în regulă. Eu am o problemă. Deci, domnul Jucan, dumneavoastră, dacă nu se vedeți mulțumire medicul de familie, că sunt la medic, da? Nu se poate, vă jur că am vrut să mă schimb la Radu și Radu nu se duce, fiindcă nu vrea să iei rău cu ăștia de aici. Și spune și dar cum tu vii, Botoșan și mie, crezi, sunt jocurile lor, să înțelegeți că nu se bagă. Unul nu vrea să zice pe drumul că dumneavoastră și votați, ce interes? eu? În interesele comunității. Deci nu votez, domnule, că n-am ce să votez că oricum face cerere voi. Că voi sunteți și la putere. Voi sunteți aia care disturnați și vreți să vă țineți mai de vot. Nu, că nu puteți. Vreți că mă lăsați pe mine. Votez proiectul sau mergem pe amânare? Amânare. Pentru amânare. Uitați-vă, fraților, vă spun un proiectul să uitați. Când veniți cu niște lucruri la vot, trebuie votare. Domnul președinte, uită proiectul ăsta, te rog frumos. Cine este pentru? Pentru mutarea spațiilor cu servicii. Cine este pentru? Pentru amânare. Pentru mutare. Cine este împotrivă? Nu pentru. Cine este pentru? Cine este pentru, da?
Da. Da, bun. Următorul punct este cu alegerea președintelui de ședință. Da, aceste să schimbă președință, domnul Roșan de asemenea s-au încheiat chestiunea de telefon. Eu mulțumim și următorul propunere. Cine vrea să facă un de programare la Prețul Grigore ar fi. Normal așa ar fi, dar autonomie. Hai să mai votăm o dată pe jucarea că nu lăsa de rost. Nu, eu cunosc. Chiar vă rog să nu mă că destul de fac capul aici să vă reglez domnilor și nu mă pot. Oricât m-aș putea, eu tot mă corect. Cine este pe tot? Așa spune regulamentul. Abținere împotrivă? Deci, termin sau abținere? Bun. Domnul Dumnezeu, cine vrea să scrie la punct aici? Scurt și rapid. Domnul Jucan la 3. Că n-am vorbit de lucru. Primul domnul Dumnezeu. În legătură cu să apropia cu mașinile de pompieri, să fim în spațiu, undeva să găsim cu iarnă de... Deci, acum am hotărât cu șoferii taximetri de acord, fiecare are o clasă pe el. Deci, cu care garajul mare și poate să intre în garaj și lista Grigore cât să tot la fel. Și mai avea limița pentru să avem. Da, dacă n-avem altă soluție, eu zic că e bine. Mă, dacă vreau așa, să cu apă permanent. Da, să fie. Să iei acasă, care are la el, are garaj la el, una să fie. Dacă nu trebuie să te golești, știi? Așa apare mașină. Ce folos? Ce folos mașina? Că tu până un privat să nu sigur. Și așa cu apă și nu sigur. Dar ai avut o 8 seara, am înțeles
Comisia de recepție, care s-a făcut cu atâta scandal, a 2 ani de zile, cu atâta probleme, s-a făcut scandal cu toate problemele de ce să le zicem la asta? Rog care nu să deschizăm, să punem la vot și să deschizăm Comisia de recepție care să vă Dar și comisie, domnul Iacov, dacă nu știți, dar și comisie, și trebuie cineva să te științeze că ai mers la comisie, la CTX, dar nu știți. Dacă în momentul când am fost numiți și nu ne prezentăm, sunt de acord cu dumneavoastră. Până atunci, pare rău. nu trebuie să ne Dar nu